Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Clash of Clans. Astăzi vom juca Clash of Clans, ca la fiecare intro. Aici e Victor cu mine, da, mă știți, dacă îmi recunoașteți vocea. Apropo, mă prezint din nou, că dacă sunt noi din ăștia care vizionați, da, sunt Ștefan, am mai multe conturi, dar nu contează, că e episodul lui Victor, nu vreau să mă dau mare și nici nu mă dau mare, dar pentru voi poate sună, deci da, acum să fac. Acum eu voi da niște atacuri, voi da gemsuri, pentru că aici un gems are nimic, punem 2 giganți și Bă, Victor, am o întrebare. Crezi să mă duc acasă și să mă joc pe tabletă și să vorbim pe clan? Da, să te duci. Ce mă gândești? Nu, mă duc. Nu acum, mă. Păi lasă că te duci tu. Bun, deci hai să dăm 12 gemsuri. Acum, bă, vreau să... Deci dacă zice unul pe nume Toxic High pe clan, Hi YouTube, ăla sunt eu, apropo. Și dacă nu vin pe câteva minute, probabil merg pe alt joc și îmi colectez bani și după aia vin înapoi, ok? Să mă duc, Victor? Hai, bă, că va fi mai fain. Bine, bine, du-te. Dar grăbește-te. Ok. Deci, Dacă nu mă atacă Sara. da, nu te atacă. Se duce până acasă, nu contează. Să vorbim pe Clash. Dar ce naibii mi se face? What the fuck? Câți giganți am? 8, 3 giganți. Aici 2, 2, 1. Gata, perfect. Să dăm un atac. Să găsim pe unul și ca să nu vă țin, voi pune pe pauză. A revenit cu ăsta. Punem un barbar normal. Ce n-ai, numai atâta. Căcat. Îi atragem spre builder. Aici poison. Punem un arca spre noi. Distrugem ușor acei barbarieni. Și gata, s-a dus. Și începem cu giganții de... aici. Da. Bun. Breaker, fă-ți trebușoara ta. Imediat vom face nebunie. Rage Spell sau Healing Spell. Nu știu, de asta punem marca și în spate. Așa. Niște barbarieri. Builder. Wiz și wallbreakeri. Și barbari să intrați, vă rog, atunci. Este bun. Rage Spell. Heal! Mereți! Distrui, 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 distrui! Bun, vine și al doilea healer. Destroy the Barbariano Kingo. Mereți healer, nu pe barbarian. De ce? Uai. Și uite, de asta eu nu-i fac 300. Timpul naibii. Așa că aș avea timp infinit. 3 stele la fiecare atac.
Păi ce să mai fac? Că nu mai am ce. Totul nu e vorba de timp. Acum, na, i-am luat 2 stele. Nu prea mă așteptam la 3. Deci, na. Hai să facem un battle. Bun. Oh my god. Să-i scriem. Perfect. Na, nu contează asta, dar... Păi numai cu King-ul inspirație ca pentru că... Da, n-am nicio șansă. Da, 0%. Să invităm. Da, ăștia niște slabi. Hai să punem trupele. 2 bune, 5 giganți, un wall breaker, giganți, arcași, barbari, așa. Hai să vă arăt alt atac care l-am dat. Nu prea vorbesc, nu știu de ce, sunt așa concentrată, bar n-am de ce, nu știu. Nu vreau să vorbesc, dar cred că o să vă enerveze chestia asta, așa că pentru voi și un pic răgușit, poate de asta, pentru voi să vorbesc, doar pentru voi, pentru că știu că unii dintre voi chiar apreciați seriile astea, Clash of Clans și Clash Royale, și nu vreau să vă dezamăgesc. Așa că voi filma în continuare și voi vorbi în continuare. Iar hai să strângem 5 like-uri la acest episod și eu vă promit că voi face încă un episod nou. La celelalte am strâns vreo 4, dar am zis pentru voi, numai pentru voi, o să fac încă un episod de Clash of Clans. Pentru că am avut timp și... de ce să nu fac? Adică... Așa, a plecat de pe joc. Îmi colectăm astea. Cred că îmi pun 2 cannonuri. Sau 1. Ce să-mi fac? Sau un Wizard Tower? Nu știu ce să fac. Dar vreau să-mi fac wall. Oh my god, cât costă ăla. Wow. Ce să fac? N-am ce să fac. Ce să fac? Chiar n-am ce să fac. Nu pot. N-am nimic ce să fac și voi reveni imediat pentru că trebuie să fac. Am revenit. A fost ceva, nu contează.
chiar nu contează ce mai avem pe aici, nimic. Ce să vă mai arăt în episod? Păi, mi l-am luat Dark, i-am luat ok. Dar totuși avem numai atât elixir, 26.000, e foarte puțin. Nu m-am uitat la cât are, chiar nu m-am uitat la cât are, probabil de asta. Și na, ce să vă mai arăt în episod? După ce... Ok, trebuie să fac challenge. Să vedem cum atacă. Mă face 3 stele, pentru că are P.E.K.K.A și... What? Oh my god. Nu știu dacă mă face 3 stele. Nu știu. De fapt nu știu dacă mă face o stea. O stea cred că mă face totuși. Și după acest atac o să închei episodul pentru că nu mai am ce să fac. Na, ce să mai fac? Păi hai să închidem, vă spun în episodul următor. Deci cam atât cu acest episod. Eu am fost Clash și până data viitoare, numai bine, pa!